Okay. I want to cover one thing in Ephesians before we go on to Philippians. Vreau So, să open in mai spun Ephesians ceva 6. legat din Efeseni, Efeseni 6. 6. Okay. Philippians and Colossians won't take too long, so we can cover this. Studiul prin Coloseni nu o să dureze atât de mult. Ephesians. Ephesians. Okay. 6. Yep. Efeseni 6. Okay. Did any of you ever go to, we call it vacation Bible school, but Yeah. okay. A fost cineva la un VBS, la o școală duminicală din vacanță? Yeah, and did you do Ephesians 6 where he made the armor, right? Ce ați and he făcut? carried it around? Efeseni 6, armătura, scut, sabie. Yes? Some? No? Yeah. Yes? Okay. That's like every American vacation Bible school ever. That's Cam all we așa do. arată Okay. o Americă, o vacanță americană. Do we need a new translator? Are you okay? Are you sure? You have plenty. Oh, okay. All right. Okay, so I want to talk about this because there's one important thing in the armor of God. Vreau să vorbesc despre lucrul acesta pentru că este un lucru important de spus legat de armătura lui Dumnezeu. All right, verse 14. Suntem la versetul 14. Stand therefore, Stați gata, dar, having girded your loins with truth. având mijlocul încins cu adevărul. Or some versions say putting on the belt of truth, right? Sau încingeți-vă cu curiaua, brâul adevărului. Okay, let's talk about this for a second. What is the belt of truth? Ce înseamnă brâul adevărului? Okay, if I was a soldier during this time, Dacă pe vremea aceea eram un soldat, the very first piece of armor that I would put on would be my belt. prima piesă din armătură pe care mi-o puneam era brâul. Okay, and it's not a normal belt like mine, that's like Nu e o curia I don't obișnuită know, precum a that wide. noastră. Okay, these belts were actually about this wide, Aceste brâuri erau cam așa de late. and they looked like if you've ever seen someone lifting a whole lot of weight, it looked like that type of Dacă belt. ați văzut okay? vreun halterofil, ei au brâurile acelea foarte late. And I was never as strong as Jeremy, but I used to powerlift in college. N-am fost niciodată la fel de puternic ca Jeremy, dar în universitate obișnuiam să fac ridicări grele. And this having your belt right was critical to whether or not you hurt your back or you made your lift. Okay? Era foarte important să ai brâul cu tine, să-l ai pus la mijlocul tău. Okay. And so the way that the belt worked for the soldier during this time Modul în care curiaua, brâul funcționa la un soldat, was it had a bunch of hooks on it. Okay? avea mai multe cârlige pe ea. And what you would do is you would then, after you put the belt on, then you put your breastplate on. Și ce făceai după ce îți puneai brâul, îți puneai platoșa And then you would tie the breastplate at the bottom to your belt, like with hooks. și platoșa la margine, la capăt aveau sfori de care o legai de brâu. And then you would do the same thing with your sword on one side and Și with your făceai la fel shield. cu sabia pe de o parte, scutul pe de alta. Okay. And the idea is that because you had to travel long distances Și to ideea fight, era, pentru că aveai de parcurs distanțe lungi, the belt would help you kind of carry these things and take the weight off of your shoulders or back or arms. Okay. curiaua îți mutau greutatea de pe umăr jos și atunci îți era mult mai ușor să parcurgi distanța respectivă. Okay. And here's also I can't do English. So here's also how it would work. Și uite cum funcționa un alt mod. If you've ever been backpacking, Dacă ai fost vreodată cu rucsacul pe munte okay, and then you tell your guide like, my pack's too heavy. și right? le-ai spus băieților, băi, spatele mă rupe de la ghiozdanul ăsta. What does the guide tell you to do? Ce-ți spune colegul tău? Yeah, he does. He or she does. She'll say, take your belt and make it a little bit tighter, right? Strânge curiaua, strânge curiaua. Okay, what that does is that takes the weight off of your shoulders and puts it on your hips. Ce face mișcarea asta, îți mută greutatea de pe umăr mai jos, mai spre centrul tău. Okay, so this is what Paul had in mind when he's talking about
the armor of God and the belt of truth. Okay? Lucrul acesta l-avea Pavel în minte când spunea despre armătura lui Dumnezeu și Okay, so what he's saying is the first piece of armor and the most important piece of armor și ce spune este că prima bucată, primul lucru din armătură is truth, right? este adevărul. And what do you think he's thinking of when he says truth? Și la ce credeți că se gândea el când vorbea de adevăr? Word of God. Yeah, the word. Okay. Da. All right. So, because look at the next pieces of armor. Look at Pentru că these. uitați-vă la următoarele versete. Okay. The breastplate of righteousness. Platoșa neprihănirii. Okay. How can you know the righteous requirement of God unless you understand Romans? Cum înțelegi dreapta neprihănirii a lui Dumnezeu dacă nu înțelegi Romani? Right. Because the righteous requirement of God is the righteousness that God's righteousness requires him to require, right? Neprihănirea dreaptă a lui Dumnezeu este neprihănirea pe care dreptatea lui Dumnezeu o cere. Okay, wait, well done. That's good. That was a tough one. Yeah, very good. Okay, but then how can you also have, if we keep looking, the shield of faith in verse 16 to extinguish the flaming arrows? Continuăm și avem picioarele și vorbește despre săgeți. Unless you know what the source of your faith is in Ephesians 2, right? Dacă nu știi sursa din Efeseni 2, Or how about the helmet of salvation protecting your mind, right? sau despre coiful mântuirii care îți protejează mintea, Unless you're absolutely sure that you are saved and no one can snatch you out of Jesus' hands. numai atunci Right. când ești sigur că nimeni și nimic nu te poate rupe din mâinile lui Dumnezeu, lua, Okay. smulge. That's why we're here De this asta week. suntem aici săptămâna asta. We're building up your belt of truth. Vă ajutăm să construiți brâul vostru al adevărului. Because who is our enemy? Pentru că cine este inamicul nostru? Is it the world? Lumea? Say no. Say no. Spuneți No. nu. Nu. Right. Verse 12. Versetul 12. Who's your enemy? Cine este dușmanul vostru? Satan, they say. It's not against flesh and blood. Nu împotriva Right. cărnii și a sângelui. And here's the important part, right? Și asta, aici vine lucrul important. Satan knows he can't harm God, right? Dumnezeu știe că nu-l poate răni pe Dumnezeu. But what can he do? Sorry. Satan știe că nu-l poate răni pe Dumnezeu. I said it the other way. Okay, all right. So Satan can't harm God, Satan nu-l poate răni pe Dumnezeu. but he knows that he can drive a wedge between God and his children. Dar știe că îl poate răni prin a-i răni copiii lui. And that's what he's always trying to do, right? Și asta încearcă să facă de la începutul timpului. Now, as a father, Acum, ca tată, you can come after me and I'm fine. mă puteți răni pe mine. But you come after my kids and I'm Dar going to kill you, veniți right? la copiii mei Okay. And I Vă won't fac shoot să- your kneecaps. I'll aim for your chest. și vă împușc genunchiile, Okay. toate. So, Satan knows he can cause the most pain to God by going after his children. Satan știe că îl poate răni pe Dumnezeu atacându-i copiii. And so Paul is saying, look, you stay in the word, you stay in the Și Lord. atunci Pavel ne avertizează, rămâneți în cuvânt, rămâneți înrădăcinați în Dumnezeu. And in doing so, Și you'll făcând be able to asta, protect yourself. vă veți putea proteja. Okay, that's Ephesians 6. Asta este Efeseni 6. Okay, Philippians. Filipeni, Here's what I want you to do. asta vreau să faceți. Write down these verses, and then we're going to do a group thing. Scrieți, uitați-vă la versetele astea și apoi o să facem o activitate de grup. Okay, 1:18, 1:18, 2:17 and 18, 2:17, 18, 2:28, 2:28, 3:1, 3:1, 4:4, 4:4 and 4:10. și 4:10. Okay, I want you to read those verses at your tables and then tell me Vreau să citiți versetele astea la mesele voastre și apoi să-mi spuneți what's the theme of Philippians. care este Okay. tema lui Filipeni. Do I need to give you the verses again? Do you need the verses again? Aveți nevoie din nou Bine. de lista de versete?
Yes? Yes. Okay, all right. 1:18, 1:18, 2, 17 and 18, 2, 17, 18, 2:28, 2, 28, 3:1, 3, 1, 4:4, 4, 4, and 4:10. 4, 10. Okay, do those. Come up with the theme of Philippians, and then we'll come back. All right, go. Joy. Joy? Is it the key verse? No. Ok. Poți să oprești asta? Ok. Ce aveți? Joy. No. Nu. All Da. right, here's, I She did said this it, because yes. there's something, wait, what did you say? That's it. You got it. All right. Okay. I think that's right? Yeah. Yeah, okay, that's more right. Okay, it's e bine more ce ai than joy. It's E mai more mult decât than joy. bucurie. E mai mult decât bucurie. Okay, there's an idea, and this is where we're going to have some language barriers. Aici o okay? să avem o dificultate din cauza limbilor. In English, there's joy and then there's rejoicing. În okay? engleză este bucurie, dar apoi e proclamarea bucuriei. Perfect. I can have joy, but not proclaim it. Pot right? să am bucurie, dar să o țin pentru mine, să nu o spun și la alții. And what Philippians is all about is not only having joy, but proclaiming joy. Și Filipeni, toată cartea Filipeni despre asta vorbește, nu doar despre a avea bucurie, ci despre rejoice, de a proclama bucuria.
Okay, so does that make sense, the difference between those two? Are sens diferența dintre cele două, dintre joy and rejoice, bucurie și proclamarea bucuriei? Perfect. Okay, so this table gets steak for dinner tonight. Okay, Amen. We'll make that happen. Yeah. O să primiți grătare de seară. It may be ground up and in sausage, or I don't know, but yeah, it may not. Și cârnați. Very good. Foarte bine. Okay, so that's the theme of Philippians, is Asta este rejoicing. tema cărții Filipeni. Okay, and this is why this is important. Okay, Și din cauza motivului ăsta este importantă. okay, Christians are dying everywhere. Creștinii mor pretutindeni. Okay, they're being, especially Nero, who's the emperor of Rome, is killing Christians În by special the îl avem thousands. pe Nero, care ucide creștini pur și simplu din plăcere cu miile. Okay, and so Paul, when he's writing Philippians, he is going to say to them, look, constantly remembering to rejoice, okay? Și atunci când Pavel le scrie Filipenilor, le amintește și le reamintește, nu uitați să proclamați bucuria, să vă bucurați în continuare. And if you look on page 153, Și dacă vă uitați la 153, this is during his second missionary journey. asta Okay? este a doua lui călătorie misionară. Okay, so this is after Paul has already spent a lot of time in prison. După ce Pavel a petrecut suficient de mult timp în închisoare. Okay, so back to 151 though. Înapoi la 151, Okay, do you see at the bottom there that with each section, the Philippians are being told, rejoice, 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 rejoice. puteți observa că la finalul, jos, a fiecarei diviziuni a cărții scrie bucurați-vă, bucurați-vă, bucurați-vă. Okay, so section 1, he's going to say, y'all be of a, sorry. Voi, Yeah. în prima parte spune, voi toți fiți a lui voi toți. Okay, y'all have a single mind. Voi toți aveți o minte. And underneath this, you can write, your single mind is Jesus. Okay, Și have a puteți single scrie mind. jos o minte care Jesus. înseamnă Isus. Okay, and then that second section, have a servant mind. Al doilea pasaj, având o gândire slujitoare, Like Jesus. precum a lui Isus. Okay, and then the third section, have a spiritual mind. A treia parte, având o gândire spirituală. And under that, you can write in Jesus. Sub, puteți spune în Isus. And then in the fourth one, it says, have a secure mind. Partea 4, având o gândire în siguranță. And under that, you can write trust Jesus. Și jos puteți spune încredere în Isus. So our four sections are Jesus, be like Jesus, be in Jesus, trust in Jesus. Deci prima parte este Isus, a doua ca Isus, a treia în Isus și a patra crede în Isus. Okay? Ok? All right. So, yes, this is all about rejoicing, but what's it also all about? Jesus. Jesus. Sorry. Yes. That's good. Da, ok. Tot Filipeni este despre a proclama bucuria, dar totodată este despre Isus. Okay, so section 1, let's look at section 1. Partea 1. Haideți să ne focusăm pe partea 1. And we can turn to page 152 here. Putem întoarce la pagina 152. Okay, your key verse there, 121. Yeah. Here? Yeah. Căci pentru mine a trăi este Hristos și a muri este câștig. 1:21. Okay, so Paul is recognizing, like, if I'm alive, I want it to be all about Christ. Pavel spune, dacă trăiesc, trăirea mea vreau să fie toată pentru Hristos. And if I die, that's actually even better. Și dacă mor, ba chiar mai bine. But, Da. as Jeremy pointed out, if we're here, we have spiritual gifts and we have a job to do, right? Dar înainte de a muri, cum Jeremy a spus, avem o treabă de făcut. De-aia suntem aici. But I'm actually really excited about dying someday, right? Dar cumva totodată sunt încântat despre a muri cândva. In fact, I told Meredith I get to die before she does, my wife, right? Și eu spus soției lui că s-ar bucura să moară înaintea soției lui. So,
Yeah, if she lives to be 100, I want to be 100 minus one day, right? Și dacă That's how I ea, want. soția lui, trăiește 100 de ani, el vrea să trăiască 100 de ani minus o zi. But I'm with Paul on this. Dar sunt de acord cu Pavel. Dying's going to be the best. Like, I'm going to be excited. Yeah. Muritul va fi cea mai bună parte. In fact, my kids asked me one day, they said, what do you want us to do at your funeral? Și ba chiar copiii mei m-au întrebat ce ai vrea să-ți facem la înmormântare. And I go, I don't care. I'll be in heaven. Y'all do whatever you want. Și eu zis, nu mă interesează că o să fiu în cer, voi o să fiți încă aici, faceți ce vreți voi. But actually, that's a really biblical attitude, right? Dar asta este o atitudine biblică. I just got all the promises of the Bible. I don't care, right? Do whatever, right? Am trăit promisiunile din Biblie, acum sunt în cer, nu mă interesează, faceți ce vreți. That's also why De asemenea, if Julian had said, dacă Iulian ar hey, fi zis, we're going to Ukraine tomorrow and we're just all going to the front, I'd be like, that's great, let's go. e ca și cum Iulian ar fi zis, hei, mâine mergem în Ucraina, noi toți ar trebui să fim, da frate, hai, bun. Yeah. It'd be yeah, because if it's time to go, it's time to go. And Pentru că dacă e timpul să mergem, trebuie să mergem. Okay, so but what Paul is saying in this first section, though, is yes, death would be better. Da, ok, ce spune Pavel este, da, moartea ar fi mai bună, But since we're all here, dar dacă toți suntem aici, good grief, let's all get along, right? ce bine, hai să ne înțelegem toți. That we argue over stupid stuff, Pe right? bune ne certăm asupra lucrurilor minore. I went to a church Am mers la o biserică in Texas în Texas that the church split over whether or not they had a basketball goal at the church. Am Right. fost Split 'em. într-o biserică care s-a separat, s-a rupt în două pentru că s-au certat din motivul să avem o curte de unde să jucăm basket la biserică. Okay, and I went to another one that split over whether or not communion was served in one cup or many cups. That's for us. Right. Și am mai Yeah. fost la o biserică care s-a rupt din cauza cinei într-un pahar în păhărele. And then, okay, so here's the funniest one. Și aici e cea mai amuzantă. I went to another church Am mai fost la o biserică that split over whether or not they used a certain version of the English Bible. care Okay. cearta a pornit de la folosim o traducere, o singură traducere a Bibliei. And one woman said to me one Și time o femeie mi-a spus at this church, la biserica asta, this version was good enough for Paul, it's good enough for me. dacă Right? versiunea asta a fost suficient de bună pentru Pavel, e suficient de bună pentru mine. And in which I go, Paul didn't speak English. Și apoi right? eu îi zic, da, stai că Pavel nu vorbit engleză. And then she goes, he sure did. Și ea spune, da, ba chiar? Yeah. Okay. So this is what Paul's saying in this, though. Is he's like, just get along, right? Asta Just get despre along. lucrurile astea vorbește Pavel. Păi, înțelegeți-vă. Like we studied in Romans 14. Cum Like am studiat în Roman 14. some people are meat eaters, some people are not meat eaters. Just get along, okay? Unii oameni sunt într-un fel, alții într-alt fel. Suportați-vă unul pe altul. Yeah. Be the mature Christian. Just figure out a way to get along. Fii creștinul matur, găsește o cale de a conviețui. Because what's the most important thing? Pentru că care este cea mai importantă parte? That Christ is preached. Ca Hristos să fie propovăduit. Okay, let me show you the craziest verse in this whole Lăsați-mă chapter. să vă arăt cel mai interesant verset din tot capitolul. Okay, look at verse 15. Uitați-vă la versetul 15. Okay, so here's what Paul's going to address. Uitați ce problemă va adresa Pavel. Some of the preachers of that day are preaching Christ so that they can get wealthy. Unii din predicatorii din vremea aceea predicau Evanghelia doar ca să obțină bogății. Okay, is that happening in Romania right now? Se întâmplă asta și în Yeah, România? It's happening in Texas. Și în Texas Right. se întâmplă. Okay, all right. Okay, how do you think Paul would address this? Cum credeți că adresează Pavel problema asta? Because we in the States address this by completely condemning them, talking bad Pentru about că them. noi în America îi condamnăm, îi vorbim de rău. Look what Paul says. Uitați-vă la ce spune Pavel. Someone read 15 down through 18. Citiți, vă rog, 15 până la 18. Thanks, Maya. Mersi, Maia.
din duh de ceartă, vestesc pe Hristos, nu cuvânt curat, ci ca să mai adauge un caz la lanțurile mele. Ce ne pasă? Oricum, fie de ochii lumii, fie din toată inima, Hristos este propovăduit. Eu mă bucur de lucrul acesta și mă voi bucura. So, do you hear what Paul's saying? He's saying these people are totally preaching Christ for the wrong motive. Realizați ce spune Pavel? Oamenii ăștia predică Scriptura din motive total greșite. But what's Paul's response? Dar ce răspunde Pavel? Hint, it's the key of the whole book. What is his response? Cheia, amintiți-vă, Yeah. de Jesus is proclaimed. Yes. I rejoice about this. I mean, he doesn't even condemn it. He just goes all the way to a rejoice because at least Christ is preached, El right? nu neapărat îi condamnă, ci ba chiar se bucură în extaz că Evanghelia e propovăduită. Okay. That's crazy talk to me, but he's right. Pentru mine e o nebunie, dar în sine e corect. Yes. Can people still come to faith Pot oamenii să se pocăiască through a pastor who is totally self-absorbed? printr-un păstor, am spune noi, narcisist? Yes. Why? Da, de ce? Because it doesn't depend. Yes, the Holy Spirit. It doesn't depend on the pastor. It's all about the Holy Da, Spirit. pentru că nu depinde de om, depinde de Duhul Sfânt. Okay, so that can be a good thing. Deci poate fi un lucru bun. And Paul says, I'll rejoice about this. Și Pavel spune, eu o să mă bucur. And so here's the two things he's trying to tell us. Deci uite două lucruri care încearcă să ne învețe. God, y'all get your guns pointed the same direction. Stop pointing them at each other. Nu vă certați între voi, focusați-vă toți pe un drum. And what do you care? Christ was preached, Până right? la urmă, ce-ți pasă ție? Hristos e propovăduit. Okay, I may not choose to go to church there, but still. Până it's la like- urmă, eu obișnuiam să mă duc la biserică acolo, dar Okay, this is a hard voice a hard verse in the States because some people make a career out of criticizing other pastors, right? în America unii își fac o carieră prin a-i critica pe alții. In fact, I'm not going to name it, but we have a Christian magazine Dar avem o revistă creștină that all they do is criticize pastors and ministries. That's care all they tot do. ce face e de a critica lucrări și păstori și biserici. And then Paul's going, what do you care? Dar Pavel spune, ce-ți pasă ție? Okay, so that's the first point there. Asta Y'all este primul punct. y'all be on the same page. All right. Înțelegeți-vă. Number two, Numărul doi. have a servant mind. Aveți o minte slujitoare. Okay, here's what I want to do table work again, okay? Vreau să lucrăm din nou la mese. I want you at your tables to read 2:1. Vreau că la mesele voastre să citiți 2:1. Let's just do down through verse 7, okay? Hai să mergem până la 7. So, Okay. 2:1-7. And then, yes, so 2:1 through 7. All right. And then I want you to pick out one thing Vreau să alegeți un lucru that Christ does pe care Hristos îl face, that you think you need to do better on, okay? pe care tu crezi că that you might do better, Yes. pe care ar trebui să-l faci mai bine. Okay, because you're going to see things like not being selfish, being Pentru că humble, veți găsi lucruri precum a nu fi egoist, a fi smerit, having a good attitude, să ai looking o to the interest of atitudine others. bună, să te uiți la interesele altora. Ok. Găsiți lucruri care Dumnezeu vă spune că le puteți face mai bine. Okay, so read through it, pick out one of those things, and then share with people at your table. Go. Citiți-le și vorbiți la mesele voastre.
Ready? Sunteți gata? All right. Anyone want to share? Bold Vrea enough to cineva share? să îndrăznească să împărtășească. E cineva suficient de curajos? Y'all want to share? Yeah. Okay. În smerenie, fiecare să privească pe altul mai presus decât el însuși. Second part of verse B. Verse B? Verse 3. Second Verse part, yeah, of Verse 3. Oh, okay. Oh, yeah. I don't like that. I like me. Yeah, I really like me. I don't like Mie îmi other place people very mie. much. Yeah. Mie îmi place de mine. Yeah. So, thinking of others more than yourself is, Și gândindu-te la altul mai mult decât la tine yeah, that's tough. e greu. Others, Altcineva? yes. At 5 it says, in your relationships with one another, have the same mindset as Jesus Christ. Versetul 5. Să aveți în voi gândul acesta care era și în Hristos Iisus. Yeah, that's a good one. Especially when you're with that person that's just hard to get along with. Asta e foarte right? greu atunci când ești cu acea persoană care pur și simplu te calcă pe nervi. I mean, I don't want to beat him up, but like Levi sometimes is just, Nu vreau să-l bat, dar Levi câteodată mă... up here, right? But if your attitude is, Dar dacă atitudinea ta este, man, Jesus puts up with me, I can put up with anything, Omule, right? Okay. Dumnezeu mă suportă, cum să nu-l suport și eu pe Levi? I mean, because there are times that like I'm having to say about my own children, Jesus, help me to love them the way that you love me, because right now I just want to. Sunt momente atunci când eu și Mincu Doamne ajută-mă să dăm dragostea ta pentru mine, ca eu să am pentru el. Yes, in fact, I told Meredith one day, I-am spus lui Meredith, how would you feel about 2 kids instead of 3? Right? cum te-ai gândit dacă am avea 2 copii în loc de 3? Yeah. Any others? Altcineva? Yes. Each one of you, don't look at your uses, but the others. Nu vă uitați la foloasele voastre, ci ale altora. Yeah. Selfish ambition. I'm the king of selfish ambition. Love me some selfishness. Sunt right? foarte la selfish ambition asta. Yes. Foarte. Yeah. Okay. Let's keep going because we Să got mergem mai 13 departe, minutes pentru că mai avem un sfert de oră. and we're not going to finish Philippians. Și nu vom termina We'll finish it Filipeni. next hour, but that's okay. O vom Okay. termina următoarea oră. Okay. I think an important verse to put here, Cred că un next to verset this, important de pus lângă porțiunea is asta to use Jesus' own words, because Paul's talking about Jesus, but Jesus also talks about himself. Pavel vorbește despre Domnul Iisus, dar trebuie să punem cuvintele Domnului Iisus lângă cele ale lui Pavel despre Domnul Iisus. Okay, look at Matthew 20, verse 28. Întoarceți la Matei 20 cu 28. This is Jesus' own words. Sunt cuvintele Domnului Iisus. Pentru că nici Fiul omului n-a venit să-i se slujească, ci El să slujească și să-și dea viața ca răscumpărare pentru mulți. Right. So even Jesus is saying, look, my goal here is not for y'all to serve me. Chiar și Domnul Iisus spune, scopul meu nu-i ca voi să mă slujiți pe mine, But for me to serve you. ci ca eu să vă slujesc pe voi. Okay, and one of the things you'll recall from when we did John 15. Și amintiți-vă de când am făcut Ioan 15, We did that at November? When was it? November, December? Whenever we were. November and December. It În was noiembrie both, și decembrie, right? Okay, ambele. okay. And that one of the things I talked about is that the goal of the Christian life, John 15, care este scopul pe care îl regăsim în Ioan 15? is friendship with Jesus, right? Prietenie cu Domnul Iisus. And what's the reason behind that? Și care este motivul din spatele acesteia? Because a friend will outwork a servant every day of the week. Pentru că Right. un prieten va munci mult mai mult decât un slujitor. Right. If Julian hires somebody to do something here for the camp versus asks me to do it, I will always outwork that person because Julian and I are friends, right? Dacă Iulian ar fi să angajeze un om de pe stradă, hai să-mi lucrezi, versus mă cheamă pe mine, eu aș face 100% treaba mult mai bine pentru că e prietenul meu, o fac din dragoste. Okay, so
that's what Paul is trying to get at here in this passage in Philippians 2, right? Asta încearcă Pavel să vorbească, să expună în Filipeni 2. Okay, so in other words, he's saying, look, y'all pursue servanthood, go after that, because that's what Jesus did. Like, he didn't come to be served, but to serve, right? În alte cuvinte, Pavel spune, urmăriți slujirea, nu să fiți slujiți. Okay, and if your goal is serving, Și dacă scopul tău este slujirea, look at verse 14. uitați-vă la versetul 14. Don't grumble about it, right? Faceți toate lucrurile fără cârtiri și fără șovăieli. Oh, nothing's worse than when my daughter is cleaning or doing the dishes. Like, Nimic I nu e don't mai wanna rău do ca this, atunci right? când fiica mea spală vasele Yeah, and she's under her breath like, I don't want to do that. și You know, va, just iar grumbling the vasele, whole iar mă time. pune tata să spăl vasele. Yeah. That's what makes me want to have 2 daughters and not 3. Right? Asta e motivul pentru care vreau să am 2 copii, nu 3. Okay. All right. So that's the second one. So we have a single mind, Jesus. Având o gândire neîmpărțită, Be a Iisus, servant like Jesus. gândire slujitoare ca Iisus, Okay. And then be spiritual in Jesus. That's the third section here. având o gândire spirituală în Iisus. Okay. Look at page 154. Uitați-vă la 154. Wait, let me make sure that's what I wanted. Yes. Okay. Chapter 3. Ia, în capitolul 3. Okay, so there's a big push here where Paul's going to shift his attention to there are people there that are teaching false doctrine, right? Pavel schimbă foaia și vorbește despre oamenii care învață doctrine, învățături greșite. Okay, and this is different from the person that's teaching Christ out of selfish ambition, right? E o personalitate diferită față de personalitatea care vorbește despre slujirea Domnului Isus. So this one is straight up teaching error, right? Și acum Pavel pur și simplu direct învață, predă greșeli. And how are you going to recognize the error? Și cum veți recunoaște, cum vă veți da seama de greșeală? Knowing what is good. Yes, The truth. or having a belt of truth. Yes. Sau Knowing what is având good, knowing what's right. brăul Having the belt încins. of truth. Okay, again, that's why we're here, right? De asta suntem aici. Right, that's what we're trying to learn is what is true, how do we recognize it when we hear it from other people, okay? Ăsta e scopul nostru, de asta suntem aici, să învățăm adevărul, că atunci când oamenii ne vorbesc lucruri false, să ne putem da seama că sunt false. Okay, Matt X shared with y'all a really good illustration of this, right? Lăsați-mă să vă povestesc o ilustrație. So you don't learn what error is by studying error. You learn what error is by studying truth. Nu înveți cum să identifici greșeli uitându-te la greșeli, înveți prin a te uita la adevăr. And does anyone remember his analogy? Yes? Își Do? amintește cineva analogia? Yes. Money. Yes, Banii. with money. That's what Banii. they do is to teach you to recognize a counterfeit bill. You don't study counterfeit bills, you study the original bill. E atunci right? când un bancar se uită la bani, el nu învață să își dea seama care e o bagnotă contrafăcută, el se uită la o bagnotă reală, se uită și o memorează pe cea reală, că apoi când are în mână o bagnotă contrafăcută, falsă, își dă seama că e falsă. Okay. And that's the same here. He wants you to recognize error by knowing truth, okay? Așa este și în cazul de față. Pavel vrea ca noi să cunoaștem adevărul, ca să cunoaștem greșelile. And he says in verse 2, beware of the dogs, evil workers, false circumcision, okay? Păziți-vă de câinii aceia, păziți-vă de lucrătorii aceia, păziți-vă de scrijeliții aceia. Okay. And so that's what he's wanting us to be careful of. La asta ne cere Pavel să fim atenți. All right. And then he says, Și apoi spune, okay, don't put any confidence in anything that's from you. Everything should be from Jesus. Pavel spune, nu-ți pune încrederea în lucrurile omenești, puneți încrederea în lucrurile dumnezeiești. And his example is himself. Și exemplul lui este chiar el. Because he's basically going to say, look, I'm better than all of you combined, Pentru că practic spune, sunt mai bun decât voi toți,
But I recognize that none of the things that I do is actually going to get me into heaven. It's all about Jesus. Dar recunosc că orice aș face sau nimic din ce aș face nu mă duce în cer decât Hristos. So looking at verse 7. Ne uităm la versetul 7. But whatever things were gain to me, those things I counted as loss for the sake of Christ. Dar lucrurile care pentru mine erau câștiguri le-am socotit ca o pierdere din pricina lui Hristos. So there isn't anything I can appeal to in and of myself. It's all about Jesus. Nu este nimic, nu este vorba despre nimic din ce fac eu. Tot subiectul se concentrează pe Isus. Okay. I don't want to start the next section. Nu vreau să încep We'll do încă that after lunch. Okay. partea a doua. Okay. Vom face asta după. So let's stop there. We'll take a break. We'll have lunch. And then Ne we'll come oprim back. aici. We'll finish Philippians and then we'll do Colossians. Vom Okay? termina Filipeni și apoi ne ducem către Coloseni. Otherwise, I'd be halfway through a thought and then just have to do it again. Okay. Pentru că dacă începem acum vom fi la jumătatea gândului. Announcements? Anything?